Astăzi, prieteni, am descoperit o soluție la problema asta. Fiți atenți. Deci mai am aici fire de păr cât pentru 2 spălări și am descoperit această pudră de la Topic care conține nanofibre de keratină, practic aceeași compoziție ca a părului uman. Și vreau să vă arăt acum cum funcționează și o să vedeți și rezultatul. Numai puțin, dacă și voi aveți problema asta, rămâneți până la sfârșit. Deci este o pudră pe care pur și simplu o aplici așa în zona în care sunt probleme și apoi cu acest fixativ se fixează pudra. Dacă nu știu să-l desfac. Așa. Cred că este suficient. Și acum fiți atenți. Ce părere aveți? Trebuie să știți că produsele sunt unisex, le pot folosi și bărbații și femeile și ce mi se pare foarte tare este că rezistă până la 4-5 zile, chiar și la ploaie. Se ia doar la prima spălare cu șampon, în rest rezistă foarte bine. Așadar, intrați pe topic.ro, le puteți comanda de acolo și le puteți da și un follow pe Instagram topic.ro sau aici pe TikTok.